Bun găsit, domnilor și domnilor, la prima ediție a emisiunii exclusiv Cine putea să fie în studio decât un polițist. Domnul Naghi, bine ați venit! Bine v-am regăsit, să fie într-un ceas bun, asta contează cel mai mult. Doamne ajută, eu sunt convinsă că va fi. Știți că trebuie să gândim de bine, nu trebuie să gândim de rău, nu-i așa? Trebuie să fim optimiști, întotdeauna. Sigur că da, categoric. Și atunci lucrurile ies mult mai bine și poate chiar mai ușor de realizat într-o astfel de conjunctură. Vă mulțumesc, succes, vă doresc și dumneavoastră, pentru că la ce evenimente apar... Au apărut în ultima perioadă și nu, infracționalitate zero n-am văzut nicăieri, doamnelor, domnilor. Așadar, astăzi era programată o altă temă. Însă un anunț postat pe o rețea de socializare a Ministerului Apărării Naționale ne-a determinat în redacție, atât pe mine cât și pe colegii mei, să zâmbim în prima fază și apoi să-l sunăm pe domnul Dac să-l invităm în studio. Am să vă citez acest anunț. În atenția jucătorilor de Pokémon Go, pentru evitarea situațiilor neplăcute ce pot apărea în căutare de Pokémon, vă atenționăm că astăzi, începând cu ora 9:30, se vor executa trageri de luptă în poligonul de la Cincu, județul Brașov. Domnule, ce se întâmplă? Ce mesaj, așa, într-o primă propoziție, ne transmiteți din partea polițiștilor legat de acest joc? Mesajul este foarte simplu. Nu am auzit până acum dependență să fie pozitivă. Orice dependență creează probleme și, din păcate, am văzut că se întâmplă deja aproape în întreaga lume astfel de evenimente neplăcute. Au murit oameni. Cauzate, mai exact, rău de atât. Am văzut în state și în alte țări, dacă sigur, țin sigur. Bine minte. Din fericire, n-am avut astfel de evenimente în Brașov, dar e bine să prevenim. Păi, acesta este unul sigur. Dintre rolurile polițiști. Exact, prevenția. Și aici ajungem la ce am spus. Dependența este negativă. Ok, toată lumea folosește în ziua de azi internetul, aplicațiile. Suntem obligați să le folosim pentru a ne ușura viața. Să fim un pas. Și dumneavoastră folosesc și eu folosesc. Avem nevoie de informații. Sigur, una este accesul la informații, una este nevoia de informare, una este actualizarea bazelor de date, cum se spune, să le ai tot timpul acolo la îndemână. Corect. Și una este să devii dependent. Și aici intervine acea capacitate de a te concentra pe ceea ce faci în momentul respectiv. Și dau exemple legate de munca de poliție. De exemplu, un pieton care traversează strada. Dacă tot am avut campania aceea sigur împreună da. Și da. Chiar a fost, îmi permit să fac o paranteză, chiar a fost ok campania, pentru că din luna martie, de când s-a înregistrat acel eveniment neplăcut cu tânăra care a decedat pe o trecere de pieton din pe calea București, n-am mai înregistrat un astfel de eveniment în municipiul Brașov. Deci înseamnă că acea campanie a fost pozitivă. Ei, bine, și sunt situații în care vezi pe stradă pietoni care manevrează telefonul, sunt actiați, sunt dependenți de aplicațiile de pe telefon și mai ales de acest joc care sigur a apărut. Da. După aceea am văzut conducători auto, un alt semnal de alarmă. A fost imagini incredibile adevărat, în care conducătorii ai unor mijloace, pe autobuze, erau 30-40 de persoane în acel autobuz și el manevra se juca pe telefon. Deci trebuie să ne gândim în primul rând că trebuie să avem o viață normală, echilibrată și să folosim, să ne jucăm, să ne distrăm cu aplicațiile de pe telefon, dar în momentul când suntem acasă, suntem safe, nu avem altă problemă de rezolvat, ne putem concentra exclusiv pe acel telefon, pe acea aplicație. Deci în concluzie omul este liber să aleagă, sigur bineînțeles. Că nu putem spune noi tragem semnale, să interzicem, da, să... Noi nu, recomandăm. Nu, deși în Arabia Saudită jocul a fost interzis, spre bine, exemplu. Nu vrem să ajungem acolo. Nu putem interzice, nu putem, adică sigur. Fiecare are dreptul de a alege, da, ceea ce vrea să facă. Sunt niște recomandări în care... pertinente, zicem noi, și tragem semnale de alarmă înainte. Noi sperăm să nu avem astfel de evenimente cum s-au întâmplat în alte țări, tocmai prin aceste mesaje preventive care le dăm acum și considerăm că aceste mesaje trebuie să înțelese de cetățeni în folosul lor, pentru că noi trebuie să ne gândim ce se poate întâmpla pornind de la exemplele negative care au avut loc în alte țări. Acum, dumneavoastră, spuneți, noi n-am avut astfel de evenimente. Mi-amintesc că în acest moment că am citit situația fostului primar al capitalei, Viorel Lis. Tot așa, un tânăr alerga cu ghilimele de rigoare după Pokémon,
L-a lovit, omul s-a dezechilibrat, a căzut, s-a lovit la cap și a ajuns în spital. Mă refer în Brașov, da, dar oricum a fost un eveniment minor în comparație cu ce s-a întâmplat. Și aș mai adăuga, ca să se înțeleagă până unde s-a ajuns, ce mi-a povestit un coleg. Vă rog. Care a fost blocat în trafic zilele trecute când se întrocea, adică blocat în trafic. Mergea cu acea bară viteză, la bară. Bară la bară, pe tronsonul Posada Sinaia. Și mi-a povestit că nu-i venea să creadă. Deci oamenii stăteau la coadă în acea coloană și pasageri din autovehicule pur și simplu alergau după Pokémon. Deci erau coborâți din mașină și profitau de fapt, între ghilimele, profitau. Că viteza era redusă. De mașină și căutau Pokémonii prin zona respectivă. Deci până acolo s-a ajuns. Pentru că mie nu mi-a venit să cred. L-am întrebat, ești sigur? Păi l-am întrebat. Am coborât și eu de curios să văd ce se întâmplă. Și am văzut că efectiv... A portat un dialog, să înțeleg, dialog, colegul dumneavoastră, da, cu... Și nu era unul, erau mai mulți în zona respectivă care, v-am spus, ținând cont de faptul că erau blocați în trafic, se gândeau că, bine, erau pasageri, nu erau conducători auto. Am înțeles. Mai înainta mașina 10, 15, 20 de metri, veneau și ei probabil mai prindeau un Pokémon. Deci deja s-a ajuns la niște chestii incredibile și atunci trebuie să retragem un semnal de alarmă, să ne aducem aminte că e vorba de un simplu joc, de o aplicație care trebuie să o folosim. Doamne ferește, dacă nu este foarte bine gestionată, creează dependență. Creează dependență una la mână, dar Doamne ferește, se poate ajunge la accidente foarte grave, dacă exact. Nu cumva la exact. Deces. Este un prim pas, doamnelor, domnilor, pe această temă. Am discutat și cu un medic psihiatru pe acest subiect, să vedem cum văd specialiștii din domeniul psihiatriei impactul acestui joc, pentru, în special pentru tineri, domnul Nac, pentru că acolo este cel mai mare procent de... Bineînțeles, marea majoritate a utilizatorilor de smartphone-uri sunt tinerii, da. În general. Și acolo, și acolo există o vulnerabilitate mai mare. Aș face o paranteză. Cum există o vulnerabilitate pentru persoanele de vârsta a treia în acele clasice înșelăciuni sau... Și aș face și aici o paranteză prin metoda accidentului. Și aș face și aici o paranteză. În urma mesajelor date de noi, în urma emisiunilor pe care le dați dumneavoastră și preventive. Le mediatizăm noi. Sigur, mesajelor preventive, să vorbiți în piața publică, mesajelor preventive prin intermediul dumneavoastră. Chiar în această emisiune am dat... mi-aduc aminte ultima dată, vreau să vă spun că în ultimul timp s-au mulțit tentativele. Adică în ce sens? Oamenii sună și persoanele de vârsta a treia își dau seama că este vorba de o tentativă de înșelăciune, nu dau curs acelor solicitări și ne anunță. Da. Deci încet, încet reușim să controlăm și acest fenomen. Bineînțeles, vă readuc aminte să încheiem paranteza într-un mod pozitiv, că am destructurat până acum 5 grupări specializate în astfel de infracțiuni cu creiere, între ghilimele, cu persoane care controlau toată rețeaua infracțională din penitenciare. Deci, lucrăm și acolo, dar... Să vă întreb câte dosare cu autor necunoscut aveți. Am încheiat paranteza ca să nu discutăm. În sensul că mesajele preventive sunt întotdeauna binevenite și este un exemplu în acest caz, pentru că populația a receptat aceste mesaje și din ce în ce mai greu sunt induse în eroare de persoanele care sună. Da, dumneavoastră ați făcut o paralelă. Acum să ne întoarcem însă la medicul psihiatru la care făceam referire. Am purtat o discuție cu managerul Spitalului de Psihiatrie și Neurologie din Brașov, doctorul Alexandru Grigoriu, pe tema acestui joc. Rog colegii din regie să vedem materialul și ne întoarcem apoi în studio. Noi ca psihiatri atragem atenția de foarte multă vreme asupra potențialului adictiv enorm al jocurilor pe calculator. În momentul în care aceste jocuri pe calculator au fost transpuse pe telefon și au multiplicat gradul de periculozitate. Și o să spun numai 3 aspecte foarte grave care, din păcate, nu sunt luate la această oră în considerare. Deci când vorbim de potențial adictiv, vorbim de un proces neurofiziologic care se întâmplă pe creier, proces care în mod normal este natural, dat de mama natură în evoluție ca să recompenseze un lucru pe care l-ai făcut bun. Din păcate, aici, în momentul ăsta, este vorba de stimularea acestui tract, ca și în cazul drogurilor, pe cale artificială.
Asta duce la o rupere de realitate, o dezinserție din activitatea normală a omului. Deci, momentul în care ai făcut o faptă bună, se activează tractul de recompensă. Până acum era treaba aceasta foarte bine statutată. Acum găsești un Pokémon sau atingi un nivel la un joc electronic, tractul de recompensă se activează de asemenea. Duce la izolare socială. Aceste jocuri, în general, au fost realizate pentru societăți așa numite autiste, alienate, orcoholice, de societățile care lucrează fără să pună întrebări, care stau în cubicule în loc să mai interacționeze cu natura. Aceasta dezvoltă, în general, o societate autistă ruptă de realitatea înconjurătoare. Și rezultatul final, cel mai periculos, este că se stompează instinctul de supraviețuire. Orice animal în lumea aceasta are un instinct de supraviețuire care îl face să fie foarte atent la ceea ce se întâmplă în jurul lui. Și există reacția de fugă sau de agresivitate, caracteristice tuturor, inclusiv omului. Din păcate, astfel de jocuri, stimulând, așa cum v-am spus, până la epuizare, tractul de recompensă, care eliberează dopamină, un produs asemănător morfinei numit endorfina, prin faptul că atenția se focalizează asupra unui singur ecran, care este de dimensiuni destul de mici sau relativ mici, face ca tot ce este în jur să fie ignorat. Acest lucru este lucrul cel mai periculos, se stompează instinctul de supraviețuire și se ajunge la o societate de comandă, așa numită, deci o masă de manevră enormă. Orice fel de stimul care contravine chiar instinctul de supraviețuire va fi urmat fără a se pune întrebări și fără a mai putea fi controlat de cineva. Revenim, doamnelor și domnilor, așadar în studio. Iată, izolare și masă de manevră. Mă bucur. Control asupra... Da. Mă bucur că ați avut în emisiune și acest punct de vedere pertinent al unui specialist în domeniu. Sper ca tinerii, mai ales în urma acestor semnale din emisiunea dumneavoastră, știți, mi-aduc aminte iară de să ia aminte, să aducă aminte de aceste sfaturi și să-și dea seama că sunt în folosul lor. Adică nimeni nu vrea să vorbească de dragul de a vorbi. Încercăm să tragem semnale de alarmă. Libertatea de opțiune există, sigur. Fiecare face exact ceea ce vrea, dar dacă noi constatăm că mor oameni. Și aș face o paralelă din nou, să învețe de la persoanele de vârsta a treia, să învețe lucrurile bune, cum a spus, deci în urma mesajelor preventive date de noi, au început să scadă acele înșelăciuni. M-aș bucura ca la fel, în urma acestor mesaje preventive, să constatăm că această dependență... Este o situație nouă, deci pentru dumneavoastră, eu nu știu de ce, sunt convinsă că veți avea și dumneavoastră reclamații. Nu dumneavoastră personal, vor fi depuse reclamații la poliție. E cât mai puține și chiar deloc. Doamne ajută. Acum, dacă tot am ascultat părerea unui psihiatru referitor la cazul de acum câteva zile de la Râșnov, când un coleg de-al dumneavoastră a folosit arma din dotare, a murit un om. Da. Domnul Aghi, pe scurt, pentru cei care nu știu, ce s-a întâmplat acolo? Pe scurt, a fost vorba de o intervenție în urma unei solicitări pe 112 la Râșnov. Da. Este vorba despre o doamnă din Râșnov care ne-a sesizat faptul că vecinul ei a pătruns în curtea locuinței fără drept, înarmat cu un cuțit, pentru a tăia furtunul de la pompa de apă. Colegii de la Râșnov s-au deplasat la fața locului. Bărbatul respectiv era cunoscut, era în atenția noastră cunoscut cu afecțiuni medicale. Vreau să vă informez că în anul 2010 a mai fost cercetat într-un dosar penal de ultraj, tot la o intervenție a colegilor noștri. Mai exact ce a făcut? A sărit cu toporul și l-a tăiat în zona antebrațului pe un coleg de-al meu de la Serviciul de Acțiuni Speciale. S-a întocmit atunci dosar penal, dar întrucât nu exista discernământ, dosarul așa s-a stabilit. Așa s-a stabilit, da. Deci nu avea discernământ, deci, motiv pentru care n-a răspuns penal. Să înțeleagă oamenii de ce n-a fost pedepsit. Cunoscându-se aceste antecedente și întrucât el a devenit violent, s-a înarmat cu o furcă,
Au fost chemați colegii de la acțiuni speciale. Bărbatul s-a refugiat în podul locuinței sale. Colegii mei au încercat să intervină. Unul dintre colegii mei a fost atacat și lovit cu o furcă în zona pieptului. Ca atare, un alt polițist a executat un foc, după somațiile legale, a executat un foc de armă și, din păcate, în urma acestui foc de armă, a doua zi, bărbatul a decedat. Concluzia, a fost o intervenție... Să înțelegem că purta vestă, da, antiglonț și acesta este... Acesta este motivul pentru care a scăpat. Dosarul a fost preluat de parchetul de pe lângă Tribunalul Brașov. Se fac cercetări, nu vreau să intru în alte detalii. Importante sunt aceste aspecte. E proaspătă ancheta aceasta, sigur, nu... Și își urmează cursul, că intervenția a fost în urma unei solicitări unei persoane care pur și simplu a fost speriată și, normal, ținând cont de aceste antecedente, de vecinul său. Dumneavoastră spuneți că... bărbatul nu avea discernământ în 2010. Așa s-a constatat la acel dosar penal. Da. Și era în evidența unei unități sanitare, din câte am înțeles. Da, reprezintă, așa cum discutam noi și în dialogul de pregătire a emisiunii, o temă, da, pentru o ediție viitoare. Este o problemă cu aceste persoane, pentru că sunt un potențial pericol. Mai au polițiști și alte situații, da, de ei pot, acest aceste gen... persoane pot fi internate în urma solicitării, conform actualelor prevederi legale, în urma solicitărilor rudelor. Deci ar trebui să existe, din punctul nostru de vedere, un cadru legislativ mai eficient pentru a proteja populația de astfel de persoane, pentru că nu se știe niciodată ce se poate întâmpla când... Da, bine, acum, domnule, sigur că, da, dumneavoastră sunteți subiectiv, noi nu stabilim vinovați aici, nu. Avem o anchetă la parchet, noi nu știm cine a fost de vină, adică exact, sigur, cum s-au derulat acolo evenimentele. Procurorul, în momentul în care va finaliza acest dosar, ne va comunica. Nu putem spune, domnule, polițistul a acționat corect 100%, iar celălalt a greșit, nu, corect 100%. Nu, am spus, am relatat faptele așa cum au fost. Nu avem, sigur, o soluție de la procuror, nu am încercat să prezint antecedentele ca să se înțeleagă situația în care s-a intervenit la acel eveniment. Da, sunt foarte multe cazuri, cel puțin în ultima vreme, într-un interval de timp foarte scurt, infracțiuni de mare violență comise în județul Brașov. Știți că vorbeam cu dumneavoastră în urmă cu câteva zile. În 3 zile un bărbat a fost cercetat și este cercetat pentru viol, iar un altul pentru tentativă de viol. Da, important e că în toate aceste cazuri... Și minore aici, o fetiță, da, de 14 ani într-unul dintre cazuri, în celălalt caz o fetiță de 11 ani. Noi am prezentat aceste, da, știu că ați prezentat, cazuri în exclusivitate la... Important este faptul că suspecții în toate aceste cazuri sunt acolo unde le este locul, adică în arestul poliției Brașov. Se fac cercetări în continuare. Aici poate ar trebui să cereți tot așa părerea unui specialist, pentru că din punctul meu de vedere astfel de infracțiuni au și o conotație adus în discuție, exact, și acest subiect. Au și o conotație, aș zice eu, medicală, adică e o anumită problemă legată de psihic, de autocontrol. Dar care trebuie evaluată de specialiști, exact, noi să facem astfel de afirmații. Sigur, dar important e că noi ne-am făcut treaba așa. Aici toate persoanele menționate, de cum toți suspecții sunt arestați preventiv și urmează să se finalizeze anchetele în toate aceste cazuri. Da, noi prezentăm aceste cazuri, doamnelor, domnilor, de ce le prezentăm, nu știu, să fie părinții atenți, nu, domnul Nachi, să fie... Sigur. Nu știu, atenție mare și în prevenția familie și... Sigur, și pentru că am vorbit de prevenție, știți, vă că rog, mie nu-mi place să vin la dumneavoastră cu... Doamnelor, domnilor, să-mi permit, dar mi-e de frumos data aceasta, să întrerupi de data aceasta, o persoană care vorbește, dar a venit domnul Nag la această emisiune cu o ceilalți, da, domnul Nag, un pliant, a ținut neapărat să vi-l prezinte, n-a avut, da, să introduc eu subiectul, domnul Nag. Vă rog frumos, acum vă ascult. E vorba de prevenție. Vorbiți dumneavoastră și prezentați, vă rog, la cameră. Da. Pliantul. E vorba despre o campanie Trișezi centura, păcălești viața, care este în derulare, o campanie a Poliției Române. Este o campanie inedită și, după cum am mediatizat zilele trecute, așa, vă reamintesc pe scurt, este vorba despre 15 scaune care au fost extrase din epavele unor mașini implicate în accidente rutiere deosebit de grave. Da. Aceste scaune au fost montate pe niște socluri și printr-un sistem tehnic se poate reda la fiecare din aceste socluri povestea accidentului în care a fost implicat autoturismul respectiv. Deci orice persoană care ajunge în fața acestui scaun poate auzi povestea accidentului.
accidentului. Această campanie. Da, subiectul a prezentat interes, noi am difuzat exact, acest material în jurnalul de știri. Campania a debutat la începutul 1 iulie în capitală, apoi a continuat în Constanța și în Iași, în această săptămână în Piața Sfatului din municipiul Brașov, apoi va continua la Cluj-Napoca și se va finaliza în Timișoara. Deci este o campanie itinerantă. Mesajul nostru este clar, centura de siguranță salvează vieți. Aș vrea să vă dau niște cifre care zic eu că sunt elocvente. Anul trecut, din păcate, 1900 de persoane și-au pierdut viața în accidente rutiere pe raza în România. În Brașov sunt 51. Da. Și conform datelor statistice, conform ultimului studiu, cel puțin jumate din aceste persoane puteau fi salvate dacă se folosea centura de siguranță. Deci nu aveam 1900 de persoane decedate, aveam mult mai puține. În același timp, este o campanie care se adresează în primul rând, ca și la mesajul cu Pokémon Go, tinerilor, pentru că ei sunt predispuși să fenteze, să trișeze. Și ați văzut, își montează centura prin spatele scaunului, sunt acele dispozitive care le pun aici, unde se introduce centura pentru a avea aparența că poartă centura. Practic, cum zice și sloganul, trișează centura, păcălește viața. Cred că sunt culi, mai ales în anturaj, mai ales cu prietena, cu prietenii. Uite, eu nu port centura. Și nu se gândesc că astfel mai ales riscă... în ideea de a încălca o regulă. Știți exact, cum este? Păi atunci este. Când cool. Mulți dintre ei au 17, au 18, exact. 19, 20 de ani. Dacă mi s-a cerut să respect invers. Această regulă, sunt tare, cu ghilimele de rigoare, dacă dar care... e nu da. Bine, noi organizăm acțiuni și pe această temă. Vreau să vă spun că tot cifrele. Anul trecut am organizat 360 de acțiuni și am aplicat 1660 de sancțiuni contravenționale. Doamne, nu, Nacție, bine ați învățat lecția. Dar nu asta domnilor, contează. Domnilor, vreau să vă spun că domnul comisar șef Liviu Nag nu are hârtiuță cu aceste cifre. Da. Pe de rost înainte să vină la emisiune, tocmai de aceea... Sunt și ușor de ținut minte, pentru că 360 înseamnă una pe zi. 1600 face o media colegi. Dar nu asta contează. Da. Contează că trebuie să gândească la viața lor. Că o amendă o mai plătești, ai niște puncte penalizare, astea se șterg după o anumită perioadă de timp, da. Dar ești expus la niște riscuri și atunci asta trebuie să conștientizeze. Adică e mai bine să fii safe decât cool, ca să vorbesc în termenii... Da, domnule Nag, mulțumit, v-ați expus punctul de vedere. Da. Așa, ați discutat cu inspectorul șef că veniți la emisiune și i-ați spus, domnule, mă duc acolo și uite, fac prevenire. Nu, era vorba despre și o campanie... Și trebuie să vă respectați cuvântul. Nu, e vorba despre o campanie care se derulează la nivel național și este normal să o promovăm atât prin comunicate, prin știri... Dar am văzut așa că dumneavoastră v-ați avut invitat pe acest subiect, ați crezut probabil că nu o să abordăm, venit, dar v-am promis, domnule Nag, că abordăm această temă. De câte ori am venit la dumneavoastră cu hârtii? Niciodată. Dar acum e prea interesantă campania ca să nu. Da, mediatizăm. Am înțeles. Domnule Nag, mulțumim pentru participare. Așadar, spuneam, prima ediție a emisiunii exclusiv de la Mix 2 TV. Detalii nu doar despre subiectele abordate în această ediție puteți găsi pe brașovtv.com. Aceeași echipă care a lucrat pentru brașovultău.ro. Acum suntem pe, repet, brașovtv.com, aceeași echipă, mai entuziaște, a spune, calitatea este aceeași. Vă invit și pe noastră, domnul Nag, să citiți materialele pe care le postăm pe acest site. Vă doresc succes! Și dumneavoastră la fel și să dea Dumnezeu să ne vedem la emisiunea cu numărul 100. Mulțumesc foarte mult! Mulțumesc! Succes! La revedere, doamnelor, domnilor, ne vedem joia viitoare!